Love it. Bună dimineața România, Love bună it. dimineața București și bine ați revenit la un nou episod din podcastul Știm Oricum. Oh, da chiar, știm oricum. Știm oricum. Nu, noi oricum știm. Dar chiar aia, Noi știm oricum. tu ești cea care a comentat că cum nu se mai cheamă Kicker Podcast? Semn întrebări. Da, o să-mi fie dor, e nostalgic când o să mă uit la videourile vechi. Da, That's e true. nostalgic, That's dar acum știm oricum. Știm oricum că e nostalgic și e foarte important să știm asta. Yep, exact. Da. Și la sfârșitul zilei, sufletul podcastului rămâne în același loc, știți? Da. Sleep deprived. Exact. Sufletul podcastului rămâne plagiat și asta e foarte important. Da, și important este că la sfârșitul zilei nu avem atât de multă originalitate pe cât vrem să credem. Exact. Doar intruziuni cu sleep deprived. Nici autenticitate, Da. nici creativitate. Exact. Că tot veni vorba, nici punctualitate. Tu care susțineai foarte mult că hai facem podcastul, ne vedem mâine. Ne vedem joi, știi? Dar nu, asta era vorba. Joi era ziua de podcast, pentru că vineri ieși în oraș, faci căcaturi, te Ne vedem relaxezi. joi. De ce ăla mers măcar Ești ca un boomer. cum merge cu căminul pe acolo frumos? Uite, deci plănuiam să fac și eu un clip scurt cu Cluj și Clămil și așa, știi, ca să mai produc și eu ceva. Dar o să zic așa, there are freaky aspects to living here. Una e viața de cămin, care e mid. Gen, e decent, dar nu e... Dacă ai unde să stai, nu stai acolo, știi? După aia ai viața de student, gen ce faci cât timp nu ești nici la cămin, nici la facultate. Aia e destul de fain. Știi că lumea e ok. Ai Da, peisaj și pe... important este că nu ești breaking up deloc. Ok. Da. Well, eu nu o să repet. Da, gata, s-a reparat. Hopefully. Da. Trebuia să schimb camera. Minunat. E deja afară. Și mai am gen 7% deja, by the way. I mean, înregistrăm cât ne ține. Exact, nu, e ok, mai ales că voi Luați puteți go on. Cum aici? Voi puteți go on, eu am un feature de gen câteva minute pe episodul ăsta. Nu, așa e. Mai ții minte când ziceai că nu-mi pasă, dacă nu vă țineți de podcast, fac eu singur, căcaturi de astea? E tocmai. Uite mă, sunt aici, o să plec, o să rămâneți voi. Mamă. O să nu altora că fucked up. Nu mi-a dat bine. Yeah, I know, nu știu. Așa, deci, would you rather? Hai să particip la o topică măcar. Bun. Tu auzi ce spunem noi? Da, vă aud foarte bine și vă văd foarte bine. E bun atunci. Deci, Da, mă hear me bucur. out. Would you rather să ai un buton de pauză în viață sau să ai un buton de rewind în viață? Bă, mie mi-ar plăcea rewind. Mult mai mult. Gen, Pauză. dacă ai gen rewind, deja practic ai și pauză. Nu cred că e același lucru. Nu, gen... Poți să faci același lucru de câte ori vrei, gen... Uite, eu aș face un argument că dacă ai un buton de rewind, pierzi din magia vieții. Same shit și cu pauză. Ba nu, dacă ai un buton de pauză, poți doar să dai pauză să gândești. Sau să mai pierzi alea cu vremea, dar nu o să... Dar știi că funcționează la fel, nu? Cu Ba nu. timpul. E gen, când vine vorba de ce faci în timpul ăla, e same shit. Gen, oricât pui timpul pe pauză, oricât îți mai dai același timp care ai fi în pauză, numai că îl dai înapoi și tu ai trecut deja, ai trăit deja clipurile alea, ceea ce poți să faci tu în timpul ăla rămâne la fel. Și într-o situație și în alta. Eu mă gândesc că e ca la un turn-based game.
It always comes back to gaming. Pentru că la un turn-based game ai timp infinit să te gândești, dar dacă faci o greșeală, tot nu poți dai înapoi. Păi da, dar dacă ai putea să dai înapoi, n-ar fi same shit ca atunci când ai stat foarte, foarte mult să te gândești? Nu, pentru că dacă faci o greșeală și dai înapoi, e ca, Hey, și, you know cum, what? e ca și cum nu gândești deloc. Aș zice că e even better, de fapt. Pentru că vezi și ce au făcut prima chestie pe care ai încercat-o în turn-based-ul ăsta, știi? Păi da, nu mai are stakes. Nimic nu mai are stakes. Pe I would love that. No, I would love that. E doar o viață ușoară. Exact, plictisitoare. n-am nevoie de- E la fel ca argumentul ăla în care trăiești la infinit. Ia uite. I mean, să treci la infinit pare enervant la un moment dat, dar gen, dacă doar dai rewind, Ia la uite. un moment dat să te O ajungi vezi? la ce îți convine. Mm. Da, așa e, așa e. Nu știu, Tot mi se pare la- gen... Treacă. E mai OP, that's for sure. E mai OP. Gen, singurul lucru la care te ajută pauză, să zicem, e, nu știu, să... Să take it all in. Eu sunt de acord cu asta, știi? Să stai să vezi ce în jurul tău, just taking it all in, știi? Uite, Tu ai eu aș ce face de un faci. argument Faci că ești mai mecanică. fericit dacă alegi pauza decât dacă alegi rewind-ul. Ar fi un argument valid, zic eu, știi? Și aș putea să mi-l imaginez. Dar eu zic că ar fi mai OP să dai rewind. Și despre ce vorbim aici? Să fii fericit sau puternic, ha? Efectiv. Eu zic că puternic. Ei, doar să fii fericit, poți să folosești rewind-ul doar pe post de pauză. E, căcat, pentru că suntem oameni, o să ne încălcăm regulile. Așa e, așa e. Așa faci mereu, așa e din Babilon încoace. Nu, pe bune. Să pot să încalc regula mea decât să mă gândesc că, bă, ce mi-ar plăcut să pot să-mi încalc regula. E fix ca în Tower of God, Radu, e fix ca în Tower of God. Aoleu. Toate exemplele sunt doar Tower of God sau gaming. True, Nu-i totul se da rezumă apă la la asta. moară. Orice vrei să Nu-i da dai, apă la moară. exemplu e Tower of God sau gaming. Pe bune. Deci doar faci să apară chestii pe video-ul tău. Mi-a plăcut tema asta. Da. Uite, nu știu dacă știați, dar pe Nintendo Switch E Emulator. e foarte immersive ce face Matia, doar că fiți atenți copii, pentru că immersive nu e un real word. Da, nu, immersive nu Spune manul există. Leo. Poftim? Spune, te rog. Că pe Nintendo stai să-i răspund lui Radu. Da, Manoleu a zis că immersive nu e un cuvânt adevărat. Revenind. Da. Pe Mergeți mie la oră. pe Nintendo Switch Online Emulator ai opțiunea să dai rewind la joc. Și mie îmi dă la Da, cap știu. chestia asta. Pentru că gen cum s-a ajuns lumea să creadă că e normal ca un emulator să aibă un rewind? Pentru că chestia asta a ajuns standard și acum toate emulatorele au rewind. Și nu înțeleg de unde vine sau ce logică are. Eu înțeleg cum pot măcar să aibă rewind, gen... Da, aici, da, gen, cum, Practic, omitent jocul tău loaduiește și ce se întâmplă acum, 15 secunde, Bă, Da, poți să dea înapoi. da, pretty much. dar hai să vorbim despre partea asta psihologică, nu tehnică a lucrurilor. De acord, de acord. Bă, mie îmi place. Deci Eu- mie îmi dă la cap, dar îmi place că poți să faci asta. Eu cred că logica e că jocurile înainte, pentru că aveau o dimensiune foarte mică, erau foarte dificile și din cauza asta stretch-uiau gen jumătate de oră de gameplay în 8 ore de gameplay. Și acum, nowadays, pentru că suntem în epoca modernă, jocurile nu mai trebuie să fie la fel de fucked up și să-ți spawneze chestii în continuu în față. Așa că Așa e. Da. de acolo a apărut ideea de rewind. Pentru că probabil de multe ori nu vrei să joci, gen... La un moment dat, sigur, te saturi să faci același level pentru că mori în același loc. I mean, eu sunt de acord, dar asta se pune la orice joc. Și Da, gen, totuși mă joc căcaturi, gen Isaac sau Gungeon, în Da. care de la începutul de acum 5 levele când mor. Tocmai, gen, teoretic, lumea nu susține să cheat. And yet, în emulatore, pentru jocuri care sunt considerate clasice, știi, și super importante, e normalized să cheat. Ești încurajat să ceri. Tocmai, e right there, îți arată, gen, îți apare prompt, dacă n-ai folosit vreodată rewind-ul, uite cum dai rewind. Da, tocmai. Bă, poate le-a fost și frică developerilor să
bagi într-un emulator, știi, să facă așa de disponibil un joc vechi, care să știe că gen arcade games, știi? Sunt grele for the sake of being grele, pentru că trebuia să ține cât mai mult acolo, conectat, să-ți pierzi cât mai mulți bani, știi? Și de asta au reputat de asta că sunt grele, numai ca să fie grele. Și eu sunt de acord cu asta, și ca să fie gen mai accesibile pentru gamerul tânăr de astăzi, știi? Au pus și funcția asta, I guess. Și Nu, din punctul ăsta de ceva vedere de nu mi se genul pare ăsta. așa greșit. E ceva de genul ăsta. Sau poate Da, și nu mi se pare. asta. Gen, n-au cum să bage ei un easy mode la joc, dar dacă doar ai vrea să treci True, true. să nu trebuiască să te chinui așa tare cu gameplay-ul și doar să Uite, nu rewind. m-am gândit. Nu m-am gândit la asta, ai dreptate. Da, Că n-aveau cum să faci un easy mode și mai bine să spună ceva, să dea ceva de genul ăsta. Dăm un Și gimmick. rewinding, nu are un catch. plus că sigur e un pic și de marketing, gen uite, primești emulatorul ăsta și are și niște features extra decât dacă doar joci jocul pe consola originală. Da, și asta. Plus că mai ales după ce au făcut primul emulator, gen după aia sigur s-au săturat băieții să o mai bage și după. Gen, probabil era frică la aia care mai făceau emulator să se plângă cineva că bă, uite, ăsta n-are... Aoleu. S-a terminat. Gata, GG. Girafa a fost ultimul lucru. Asta au pus punctul, mă rog, înțelegi tu. Unde s-a dus măcar? Că nu era... Nu, cred că era într-un Lidl sau ceva de genul ăsta. Ah. I mean, you know, am gat un solid 11 minute in. Eu zic că e destul de chill. Putem să mai continuăm să facem 20 de minute, să nu fie chiar așa un... să avem măcar un episod de anime, nu un clip de YouTube, știi? Tocmai. Deci uite un pic tirurile. Ai TikTok, care e gen până la 3 minute. După ai clip de YouTube între 3 minute și 10 minute. După... True. Deci ai... Nu, YouTube Shorts cred că e maxim 30 de secunde sau ceva de genul. Deci ai YouTube Shorts, TikTok, după până pe la vreun sfert de oră YouTube Video Level, după ai Anime Episode Level, după ai serial de comedie. True, dar sunt combinate câte două. Da, dar sunt combinate câte două, deci... Oh, nu. Bine, episod de carton. După YouTube video. După episod de anime. După serial de comedie de jumătate de oră. Gen 2.5 Men. După episod de serial efectiv. După podcast. Așa, după film și după Twitch stream. True. Video essay. Tot. I mean, eu niciodată nu țin minte când dau pe sleep. Gen am mai dat și eu de câteva ori, știi, se închide automat. Mai ales când mai puneam pe telefon ori muzică, ori ceva să ascult, așa. Niciodată nu țin minte unde rămân. Chiar nu funcționează. Gen adorm înainte de sleep. Tocmai. Gen dacă pui sleep-ul înainte să adormi, după te întorci la telefon, îți strici somnul și vrei să continui. Păi
păi și care e soluția? Dacă te uiți din jumătate în jumătate de oră, să îți amintești unde ai rămas, gen să dai ușor înapoi? Ca să poți să piece it together înapoi. Așa. Cred că știu ce zici. Cred că știu ce zici. Man, simt că vezi foarte des YouTuberi care au gen super mult variety pe canal și după un clip goes big și după toate ca clipul ăla. Tocmai. Gen. True, dar asta, gen, n-ai putea să faci un argument că chestia asta îi depărtează de personalitatea lor sau nu știu cum să zici, gen că îs mult mai grabbing the bag. I mean, true. I mean, de asta toți YouTuberii mari și-au reinventat contentul de-a lungul timpului. Tocmai. Tu ce te joci, Rea? Minunat. Sună acolo, apeși butoane de parcă ești gaming intens. No way. Nu. You know what? Great start off, Rea. Cum dracu? Eu nu cred. Eu da... Man, that's fucked up. Și cum e posibil? Gen, how? Știai că folosești doar 10% din creier, atâta? O femeie poate să nască un copil doar cu puterea creierului ei. Asta se întâmplă dacă folosești 99% din creier în loc de 10. Doamne, tu îți dai seama să ții un căcat în tine o lună întreagă? Fără legătură, desigur. Yummy! Doamne! De asta e recomandat să nu alăptezi după o anumită vârstă?
Gen, să... Cum se chema? Era un fel de abandonment issues, dar gen nu asta. Radu, nu o să-ți vină să crezi. Deci, hai să te explic. Eu aveam două Discord Windows, știi? Gen una care decupa peste fața lui Hormuz și una care decupa peste fața ta. Așa. Și pentru că aveam două Discord Windows, aveam și două audio outputs. Și unul din ele l-am dat pe mut, ca să nu sune de două ori, logic. Cred că poți să vezi unde ajung cu asta. Am vorbit acum an de când a plecat frumos, nu se mai aud. Nu s-a auzit nimic din asta, doar pe mine care ziceam despre femei care... Era doar vocea ta cu no way, no. Era doar efectul ăla. O să trebuie să faci singur voice-over cu ce se poveste. O să trebuiască ca viewerii să lip read. Prostie. Dacă ăsta ar fi fost un podcast quality, gen în mod ipotetic, știi, și aș fi ținut super mult la conținutul podcastului, aș fi mers prin all the trouble să scriu subtitrări, știi, la tot ce am vorbit. Și nu o să faci asta? Nu o să fac asta. Pentru că... Clipul Hangu. Man, chiar mi-am ieșit din mână. Gen se simte. Da. Da, gen, nu mă așteptam să fie așa mare diferența, dar acum dacă încerc să editez ceva, mă sunt mult mai încet. Dar de când ai mai editat ceva? I mean, am mai editat așa sporadic, știi, o chestie foarte micuță, o nimica toată, dar ceva gen clipul Hangu type shit de când a început vara aproape, gen la vreo 2 săptămâni după bac. What the fuck? Mă gândeam că mai primit chestii pe Fiverr, pe așa. Ai n-am mai primit, dar cam toate scăcaturi, gen Fiverr chiar nu-i de viitor. Reclame micuțe. Ce? Fiverr chiar nu-i de viitor. Nu-i nici de mid, gen de viitor foarte apropiat. Nu-i nimica. Mi se pare că singura schemă pe Fiverr e să-ți pui un preț de la so mare și să aștepți să-ți păstrezi review-urile de când aveai prețul micuț și să aștepți să fac un YouTuber de căcat un clip cu am luat... Da, the $5 video editing versus $50 video editing versus $500 video editing. Gen doar să apară un prost de la și să-ți faci din el tot balcul. Nu, sincer, era un argument în legătură cu freelance video editing, că gen tot timpul cineva o să outbid you și de asta nu prea e o idee bună să do it long term. O să outbid you, gen că cineva o să ia mai puțin. Da, exact, tot timpul cineva o să ceară mai puțin decât tine. Are sens. Gen, și îi, gen, oricât de mult sens ar avea, tot e frustrant când vezi o tonă de draci care au prețuri extrem de mici. Și gen, din care chiar n-ai avea ce să faci. Lucrezi totuși câteva ore la un clip uneori. Păi na, gen, dacă până și pentru noi să lucrezi pe gen $10 e destul de worth it, pentru că gen asta înseamnă 50 de lei. Apoi pentru cineva din pula mea, Nigeria, That's fucked Venezuela. up. That's fucked up. Venezuela care are bănuțul mai devalorizat decât currency-ul din WoW. No, that's true. Bine atunci, Radu, am să end the podcast cu un would you rather question. Așa, ia. Dă-mi un număr de la 1 la 70. 69. Oh my god. 69 era fix ăsta cu would you rather have a rewind button or a pause button. Mă pricep prea bine, pur și simplu. Efectiv. Spun zeu. Alege tu atunci. Deci efectiv. Alege tu. Eu? Da. Număr. Un număr 33. 33? Da. Bine, hai să vedem. Erai deja pregătită. Nu, 33 e numărul meu norocos. Și de... Ok. Ai prefera să fii un bărbat foarte feminin sau o fată foarte masculină? I mean, mi se pare că arată ca o fată foarte masculină acum. I mean, poți să fii... poți să vezi lucrurile din diferite perspective. Ok, ia niște Capri Sun.
Gen un tomboy girl sau un fanboy boy? I mean, prefer un tomboy girl decât Și eu zic la fel. Pentru mine e pe departe. Dar în același timp simt că în societatea de azi e fix invers. gen că se preferă un... Cred că da. Cred că da. Mm, pot să înțeleg de ce. Sau de fapt, hai să ne gândim cum vedem perspectiva asta. Gen, e o chestie strict de looks? Strict gen, ești super feminin ca features și n-are nicio treabă personalitatea? Și ca femeie ai un jawline foarte dreamlike. Nu, gen, dacă aș înțeleg strict ca looks, aș prefera un băiat super feminin decât o fată super. Îți dai seama. Mai ales o tonă din dracii aia asiatici, deja îs și they wear it on their sleeve. Gen, Da. Mi se pare mult mai sought after să fii un băiat care arată mai finuț așa decât fata care arată mai rough. mai... Uite, Abby din The Last of Us Part 2. Perfect example. Doamne. Ăla e un exemplu nasol și doar din conotație. True, no, that's true. Chit că încă n-am jucat jocul, dar tu mi-ai dat spoilerul, gen când a apărut atunci. Eu ți-am zis? Cred că da, parcă da. Îți șanse, că tu spuneai că man, abia aștept că o să fiu so bun când nu știu și nu zic că man, e un căcat, uite. Ce se întâmplă? Man, în apărarea mea eu încă plănuiesc să joc jocul someday. Nu știu, mi-a zis Rareș că e un căcat. O ieșit și Last of Us Part 1, care e remake la... Știi, gen, the oldest story now. Dar Last of Us Part 1, care e remake la un PlayStation 4 game, care e un remaster la un PlayStation 3 game. Stai, what? Au făcut remake la... Da, remaster de... Da. De ce? Nu mă întreba, și mai și costă $70. Și Bloodborne încă e în 30 de frame-uri. I know. Bro. I know. Gen, someday poate să existe un 60 FPS patch. Gen, Bloodborne nici măcar nu poți să-i faci 60 FPS pe PS4 Pro. Nu mai zic PS5. Da, gen, să fie un căcat ca Nioh, să poți să dai și tu 720p și... Man, Nioh pe PS5 e wild. Gen, poți să joci, cred că 4K 60 FPS. Da, nu, și eu am auzit, gen Nioh 2. Da. Gen, o scos remastered, quote-unquote, dar de fapt e doar un port pentru PS5. Da, chiar eu am și Nioh 2 de jucat. Doamne, câte Ai Nioh 2? Am Nioh 2. Gen digital? Am jucat ceva. Cred că... Fizic? Pare fizic. Da, e acolo. Uite. Acolo. Nu, cred că știu unde e. Deasupra televizorului, în partea dreaptă. Da. Eu am început Nioh 2... Oh my god, such insight into Rado's cave. Nu, Acolo. sincer, trebuie să-i arăt partea asta dacă vrei insider. Nu, că gen... După aia când ajungem faimoși o să fiu... O să fii cancelled. No, foarte wait a second. No, Nu. Reușesc să... Nu. Să-l durezi. Ok, am văzut ceva foarte... Oh! Și eu acum încercam să play în întreg joc, să zicând că ce-o fi acolo, ceva roșu, arată ca un steag. Era Dungureanu pe Insta, dar ți hate. Ți flooded de comentarii. Să blurezi și audio și video și... Și tot, și pe mine mă blurez. Tot restul podcastului. Da, e tot minutul. O să încep să tastez din nou, băieți, îmi pare rău. Ia și tastează. Eu am început Nioh 2 de 2 ori. O dată pe PS4 și o dată pe PS5. Și ambele dăți m-am oprit în același loc în joc. Gen 30% in, ceva de genul. 40% in, posibil. Mai știi pe unde erai că nu mai ți-am minte nimica din Nioh 2 aproape. Nu, eu țin minte foarte bine începutul. Și gen... Chiar nu mai ți-am minte nimic. Sigur mai țin minte monstrul ăla, gen bossul ăla, kind de panteră, care se plimbă prin copaci și are gen căcaturi aici. Da. Nu știu, ăla era început?
era deja 4 sau 5 misiune, poate chiar mai mult. Da, nu, mi-am zis că aia. Mhm, mhm. Mi-am zis că ăla din Nioh 1, cu gen... Bossul ăla de pe barcă, prima misiune. Ăla slime. Nu, nu, Primul, ăla cu bile. da. Onryoku, da. Da, și următorul e Vampira, slime aia, alb. Fuck, vampira, man, ce mult am murit la vampiră prima oară. da, și eu. Și pe aia Umibozu. True. Man, Nioh 1 chiar e mișto. Mhm. Nu, din Nioh 1 chiar mi-am amintesc destul de multe chestii. Băi, Mhm. din parcă e Așa, blank. și din Nioh 1 DLC, ce-ți mai amintești? Bossul ăla centiped, primul. True. Mata. Da. Poate o să-l încep din nou. Am făcut-o pe Diana în Nioh odată. Gen, Da? cu ea. Nu, poți să faci niște nebunii în Nioh. Da, nu, are un character creation foarte bun. Și am făcut-o cu gândul că gen, man, acum chiar o să joc Nioh ca lumea. Nu. Deci n-ai început cu caracterul Diana. Nu, așa e. Someday, though. Nu, am Nioh, Fac, îmi vine să zic Shadow of the Colossus, dar nu e ăla. N-ai și Shadow of the Colossus, da? Pe ăla l-am jucat, Nu, ăla cu Shadow. Nu, Ghost of Tsushima. Așa. Da, da. Și Yakuza Kiwami. Fuck, man, După aia și Yakuza Kiwami 2 și după aia și Yakuza... o să păstrez pentru următorul podcast discuția, și anume, imaginează title popping up, de ce Yakuza e așa fain, dar așa greu de jucat. Și sigur o să-i placă și lui Hormuz foarte mult subiectul. E așa greu de jucat? Greu de jucat, gen nu dificil, gen nu cum zice lumea despre Dark Souls că e greu de jucat. Greu de jucat, gen efectiv parcă o forță invizibilă te oprește din a deschide jocul. Mi se pare că e... Sigur e și faptul că gen trebuie să salvezi. Așa că mereu gen dacă te bagi într-o misiune sau așa, știi că o să se ducă True. un anumit timp True. în asta. Nu e genul de joc să-l joci în small chunks. Da, exact. Gen, când intri în Yakuza, intri și stai 3 ore. Nu, așa e. Yakuza 4 l-am jucat cu Hormuz pe parcursul gen 3 luni sau ceva genul, vara trecută. Gen diferite sesiuni, știi, când ieșeam ambii de la muncă și mergeam în armeană și jucam Yakuza 4. Și aveați amândoi PC-urile sau... Nu, jucam pe același save file, gen doar eram passing de controller. Da. Și sincer, Yakuza 4 e jocul perfect să faci asta, că nu e așa groundbreaking. Toate ajung la fel, la un... Momentan Yakuza 5 e hurdle-ul, pentru că e pe departe cel mai lung din toate. 130 de ore cât avea. Bine, atunci. Rea? Da, gata. Any final words? Like, subscribe și comment down below. Excelent.